o întrebare foarte grea, dar foarte ușoară. De ce e ușoară? Pentru că în Apocalipsă, prima dată spune, fricoșii nu vor intra în Împărăția Lui Dumnezeu. După aceea, curvarii, precurvarii, tot soiul de păcate. Frica năimește. Și după cum ai năimit, și pe la noi ce mulți i-au năimit frica. Păi, dacă ajung în închisoare, dacă fac frica. La Dumnezeu nu este frică. Și mă tem de frică unde nu-i frică. Și că ai ajuns în închisoare, zic eu, ce nu o socotesc chilia mea de călugărie. Așa. Și nu mi-a fost teamă. Mi-e teamă de cele de mine. Mi-e teamă de moarte să ne teme de veșnicia ei unde ne ducem. Ești pregătit dacă mă dimineață ne cheamă, ești pregătit? Dacă eu am venit cu un șofer de la București care urma toate prostiile. Și tot, părinte, până la urmă, ca să fiu lui Dumnezeu, fac navetele noaptea. Sunt cu taxiul, cu tare. Și m-a lăsat. Sunt de toate, sunt de fumat, sunt de pețiv. Cum adică 40 de zile țin post, probabil nu mai pot ține post, mi-a plăcut el. Când răstan la biserică, la un spital acolo în București. Deci, dacă ai voință, calci peste șerpi, peste balaguri. Fără frică. Ce să-mi fie frică? Eu nu mă laud. Dar în frica care o să tot ca frică, temeța, ca teamă, văleu, așa, acolo am simțit pe Mântuitorul mai mult ca aici. Acum stau, oare e frica. Oare mă mântuiesc cu această lașitate? Viu mai gol de la biserică când mă duc. Oamenii pleacă cum au venit. Vorbesc ca gâștele pe vod, dar că așa ați venit, vorbiți, ascultați cuvântul lui Dumnezeu. Așa. Și mi-e de când eu cuvânt să vorbesc. Și îmi pune aparatul în față. N-am nevoie de aparat, eu, măi. Mă dau în jurul, în mijlocul și le vorbesc. Treziți-vă. Plâng! Unii vis copiii dumneavoastră? Tineretul dumneavoastră, unii tineretul? Întoarceți și mai puteți face în familie ceva, așa. Și preotul stă așa, oarecum. Pentru că dacă tu nu ești chemat pentru preoții, era un preot, frățelă din Brăila, și unul a vrut să mă fac și eu, pentru că eu nu m-am făcut părinte preot, bevic, pentru că am văzut fratele meu ca preot, face ca o scenă liturghia. Și decât așa, după aceea am scăpat din pușcărie cu diferite defecte, ne-a chemat ca să ne facă câte un consult. Neculare chema, părinți, vă rugați pentru mine. Și decât așa face niște forme, nici nu crede, nu știe ce face. Decât așa că am stat pe meseria mea. De asta, în Basarabia, am ținut un cuvânt acolo la studenți, viitorii preoți. Preoția nu este meserie, preoția este o mare răspundere în fața lui Dumnezeu, că dărâi ca preot tu, dacă nu ești cum trebuie. Dărâi. Am aici și aici, am diferite persoane. Eu am prins mama să facă preoți. Du-te, mamă, că ei și pe viu și pe mort, habar n-au de chemarea lor. Și te-am văzut pe internet și tare mi-ai vorbit frumos în spune mea. Eu nu sunt în stare. Îmi iau altă meserie. Bravo, mă, bravo, zic. E altă, pentru că preoția este așa cum este.